Bună, haideți să discutăm astăzi despre permutări. Vom începe cumva pe dos, nu o să dăm definiția permutărilor pe cazul general, ci vom lucra pentru început cu un exemplu, să vedem cum definim o permutare pe un exemplu concret și apoi vom merge pe cazul general. Haideți să vedem, să plecăm de la mulțimea formată din elementele 1, 2, 3. Deci fie A mare, mulțimea formată din elementele 1, 2, 3. Ei bine, vom numi permutare de gradul 3, pentru că mă duc până la 3 cu elementele mulțimii A, va fi orice funcție bijectivă definită de la A la ea însăși, la A. Deci numim permutare de gradul 3, 3 pentru că m-am dus cu elementele până la 3, orice funcție bijectivă definită pe A cu valori în A. Aceste funcții bijective, adică aceste permutări, le vom nota. Sunt niște notații, să spunem, universal valabile, acceptate de cel care a venit primul și a definit aceste permutări, cu sigma, pi, tau, putem să punem indice sigma 1, pi prim și așa mai departe, etc.